Da, uitați cum muncește săraca copilul după ea. Găsiți-o pe iubi, domnilor, înaintea mea. Știu să facă turist, dar au și cu ce. Salutare, domnilor! Și bine v-am găsit! La un nou vlog din Roma, după cum vedeți, după cum bine vedeți, am ajuns la Coloseum și astăzi vă vom lua cu noi într-un tur prin centrul Romei. Avem de gând să mergem pe la Coloseum, să mergem pe la, cum se cheamă, piața? Sau Fontana de Trevi, să mergem pe la Vatican. Deci va fi un vlog foarte interesant. Momentan abia am ajuns aici, vrem să vedem dacă putem să intrăm înăuntru. Știu că sunt niște ghizi de ăștia care fac tururi și după care vă vom arăta mai multe din înăuntru Coloseumul. Bun, domnilor, să începem acest vlog. Mirobolant, power! Domnilor, sincer, mă abțin foarte mult să nu filmez orice, pentru că pe oriunde mergi îți vine să scoți camera și să filmezi, pentru că sunt lucruri foarte interesante de văzut, de spus. Un oraș cu o istorie foarte bogată. După cum bine știți, Roma este unul dintre cele mai frumoase orașe din Europa și chiar din lume. Acum ne îndreptăm frumos spre Coloseum să vedem dacă putem intra. Și dacă intrăm, vă vom aștepta și de acolo cu niște cadre foarte frumoase. Thanks! Deci sunt mii de oameni pe aici. Și fiecare vrea să-și vândă câte ceva, fiecare vrea să-și facă treaba. Ia uitați-o și pe iubirica. La umbră, a? Hai. Da. Ia uitați, domnilor, doar câți oameni sunt aici. Hai. Vreau să arăți outfit-ul meu. M-am nimerit perfect pentru Coloseum cu sandăluțele mele de gladiator. Domnilor, cred că dinăuntru nu avem nicio șansă să intrăm. Sunt grupuri de sute de oameni care așteaptă cu căștile în urechi. Plus că am verificat și online și mâine sunt ocupate toate locurile. Deci. Am încercat să facem booking online, dar scriau că astăzi și mâine nu mai este niciun loc disponibil. Tocmai am spus. Îți rup, domnule, sunt 35 de grade, domnule, extraordinar. Uitați, domnilor, ce lucrătură pe spate. Ce meșter priceput s-a putut să facă așa ceva. Arată poarta aia. Haideți să vă mai arăt niște imagini. Coloseumul era cea mai mare construcție a vremurilor sale, după piramide, și astăzi este cel mai mare anfiteatru antic care poate fi vizitat. Acesta este situat la est de Forumul Roman. O să ajungem și acolo. Construcția sa a început în anul 72 și a fost finalizată prin anul 80 sub conducerea lui Titus, după cum bine am citit. Se estimează că ar putea avea între 50 și 80 de mii de spectatori. Coloseum a fost folosit pentru concursuri cu gladiatori și spectacole publice, cum ar fi bătălii maritime pentru o scurtă perioadă de timp. Aceasta a încetat să fie folosită pentru divertisment în epoca medievală timpurie. Ok, domnilor, am făcut o mică oprire să ne tragem sufletul că pur și simplu curg apele de pe noi. Este foarte cald, foarte, foarte cald. Și vreau să vă dau așa un mic sfat, dacă vreți să vizitați Roma, cel mai bine ar fi să vă faceți booking la toate obiectivele turistice pe care vreți să vedeți, Coloseum și așa mai departe, pentru că dacă nu așteptați foarte mult la coadă sau riscați să nu mai prindeți loc, chiar este posibil. Noi acum ne-am oprit aici pe niște trepte, am vizitat, pe cum ați văzut, biserica aceea frumoasă. Și acum, unde mergem? La Palatin, acolo? Nu știu, mai căutăm deocamdată. Mai căutăm pe unde să ne mai plimbăm, dar vă vom lua cu noi peste tot.
Deci, stați aproape, domnilor. Ok, domnilor, am oprit la o biserică foarte frumoasă, în apropierea Coloseumului, Basilica de San Domingo, dacă am reținut eu bine. Suntem în curtea interioară. Trebuie să facem poze. La fel, construcție foarte, foarte veche și foarte frumoasă. Haideți să vedem înăuntru, dacă putem filma, dar nu. Dar n-ai unde să intri, doar atâta. Da? Da. Atâta ai voie. Ah, uite aici. Sfântul Pietru se cheamă? Și tu cum ai zis? San Domingo. Nu, dar eu am zis Sfântul Pietru. Nu, așa am crezut. Nu prea le avem, domnilor. Nu facem vloguri turistice. Bagi un bănuț acolo și aprinzi lumina. Cerul. O altă zonă foarte frumoasă, domnilor. V-am zis, în zona asta, pe oriunde scoți camera sau pe unde mergi, îți vine să scoți camera și să filmezi. Foarte frumos. Și așa, un aer romantic cu iubirica mea. Sunt foarte fericit. Ne-am certat puține adineauri, dar a trecut. Iuții, la cățele de iubire. Ale, n-avem și noi un lacăt, vă iubi. Și acum am scris romantic așa zona. Păi de asta. Ce frumos era. Hai, o luăm din loc, da? Da. Am făcut, cred că azi, 40.000 de pași. Da, trebuia să pornim ceasurile. Vai, da, prost suntem. Hai, dulcica. Ha. Unde mergem? Încolo. Da. Să vedem ce mai descoperim. Incredibil de frumos. Domnilor, asta este una dintre cele mai frumoase clădiri văzute de mine vreodată. Sau cred că este cea mai frumoasă clădire văzută de mine vreodată. Îmi place extraordinar de mult. Incredibil. Iată săraci soldați, ce se stea în căldura asta. Ne mișcați acolo. Greu job. Dar probabil o fac cu mândrie, că n-au așa țară frumoasă. Nu. Ce mănânci, iubi? Mai am o gură de piept de pui și ori în sparanglă.
Am oprit aici aproape de Fontana de Trevi să mâncăm o masă, că suntem rupți de foame. Am mai avut la noi? Am avut la noi astăzi 3 mese. Pentru că, după cum vă ziceam, este imposibil să stai să mănânci pe la restaurante 4-5 mese pe zi. Asta ar însemna o medie de 4 ore pe zi să stai numai la restaurant și cred că vreo 300-400 de euro numai mâncarea. Așa că ne-am făcut frumos mâncarea noastră, orezul nostru, vită. A făcut iubi niște sandvișuri cu omletă și cu o vită foarte faină. Le-am arătat parcă, nu? Le-am arătat la vlogul cu grădina zoologică, vlogul precedent. Acum mergem pe la Fontana di Trevi, după aia cred că ne oprim să mâncăm o pizza și cam ăsta va fi vlogul, pentru că suntem plecați de dimineața de acasă, este ora 7 și deja suntem rupți de picioare pe iubăbați și niște sandaluțe, dar mai avem și mâine o zi plină și vor urma alte vloguri mult mai interesante. Mâncăm astea, domnilor, și revenim cu update șoriceilor. Power! Un euro acești magneți. Așa. Erbice. Ok, și dacă vreți să vedeți ce înseamnă aglomerație, trebuie să veniți la această fântână, Fontana di Trevi. Sute de oameni. Am fost și aseară aici, dar nu era așa ceva. Nici nu ai loc să faci o poză dacă vrei. Foarte, foarte mulți oameni. Turism la superlativ. Turism la superlativ. Știu să facă turism, dar au și cu ce. Și noi avem, dar... Nu. Și noi avem, dar... Nu prea se vrea, din păcate. Da, uitați. Grămadă de ghizi turistici. Și sute de oameni, după cum v-am zis. De ce aici? Ca să înțelegeți ce aici. N-am loc pe unde să merg. Ia uitați. Incredibil. Văd unde e Iubi acum. Oare unde s-a dus Iubi? Găsiți-o pe Iubi, domnilor, înaintea mea. Am găsit-o. Yeah. Cum mă iubi? Am oprit, domnilor, să ne luăm pe o înghețată, care nu se compară cu altceva. Este chiar de la mama ei, chiar foarte bună. Eu mi-am luat cu KitKat și cu coconut. Trei aromi, stai, mi-am pus KitKat, coconut și Oreo. Și iubi și-a luat cu stracciatella și cu KitKat. Mâncăm asta și revenim cu update, vedem ce mai facem pe aici. Power! Ok, domnilor, am ieșit să nu mai plimbăm pe la tarabele astea. Ia uitați ce... Sunt niște tarabe de astea de suveniruri pe aici, prin centru. Am fost pe la magazin și a luat și Iubiu... Ia uite, Iulia, că mi-au și șorțul ăsta de baie, îți fac mâine cu dejun? Ori cât costă, bă, Iubi, că mi l-aș lua? Nu știu. Sunt mor de nu mi l-aș lua. Ce? Treabă.
How much? 8 euro. 8? Yeah. Pungă vrei? Nu, no, îl pun în geantă. Ia. Am luat un șorț așa, domnilor, mai... Da. Îl bag în centuța asta și... Alo, da? Mulțumesc! Salut! De abita știu eu cine, doar știu. De... Si, e, trei plumbăgâne. Ia să vedem ce își face iubi aici. O să arăt. Modelul acela ar trebui să iasă. Două codițe. Care vine oameni la tine? Uitați cum muncește săraca copilul după ea. Și unele mame se plâng că nu au timp, că nu provin dintr-o zonă unde sărăcia este mult mai mare decât la noi, dar trebuie să muncească. Tot respectul pentru astfel de oameni. Fac și ei un ban cinstit. Haide, cum e voi? Să-i tu de ședere. Cum e voi? Tu ai dumneavoastră. Pentru că lei trebuie fără solamente cu voi. Pentru că lei ce la sersa, cum e de aia? Ești de piaptă, nu? De piaptă, nu ca la mea. Very nice. Hey, Lady Gaga. Hai, mă, bărbat, mă, dar am să-mi sirvi. O facem pe iubi foarte, foarte undercover. Prego, cam unul. Hip-hop lifestyle. Telefonul? Ah. Mi-am luat și o rochiță foarte frumoasă pentru mâine. De asta am vrut să-mi fac și părul mai diferit. Deja mi-a rupt părul din cap. Fetele care și-au mai făcut astfel de codițe știu în ce hal se poate trage de păr. Dar rezultatul final aici contează. Sper să arate bine. Arată, nu? Că eu nu m-am văzut încă. Din ce am înțeles, dacă puneam, o să coste 25 de euro, dacă puneam și extensii lungi până la fund, dar nu am mai vrut să mai stau, costa dublu, undeva la 50. Voi lungo? Nu, nu! Gata, uite, nu mai avem baterie la cameră. Pornim să căutăm să mâncăm ceva, pentru că ușor, ușor ne ia foamea. Am vrea să mâncăm o pizza, acum să vedem dacă găsim și dacă găsim loc. Revenim de la... ce? Am vrut să spun că am oprit deja la câteva terase care nu au pizza. Da. Deci, colmea, în Italia, să nu fie pizza pe tutor. Da. Asta este. Hai să vedem. Ok, domnilor, a venit și pizza. Mi-am luat și o bere foarte elegantă cu iubirica mea aici. O stradă pietonală. Ne punem să mâncăm pizza asta, domnilor, să ne bucurăm de ea și mergem la somn. Domnilor, cam asta a fost și vlogul de astăzi. O zi foarte lungă, am făcut, cred că, peste 25.000 de pași. Domnilor, nu uitați ca de fiecare dată, dacă vă place ceea ce facem, de butonul de share, like și subscribe. Nu uitați să mâncați sănătos, să vă antrenați, să faceți ceea ce iubiți și să gândiți pozitiv. I have oil, power.